Doar să-mi pui întrebările, dar eu răspuns. Viteza sunetului. Ce da, viteză are, da? Ce viteză are sunetul? În metri pe secundă. În metri pe secundă, dacă zicei kilometri știam să zic. Zi-mă kilometri pe secundă. Nu, eu mă lasă, m-a întrebat asta numai de la întârs. În metri pe secundă, metri pe sunet. Nu știu. Nu știu, dar nu știu, bă. Dar nu știu. Dar nu știu. Câți metri pe secundă crezi tu? Care sunetul? Da. Păi depinde de unde mă strigi. Dacă mă strigi de la 5 km, are 5.000 de metri pe secundă. Nu știu, mă, frate, cum se calculează treburile astea. E greu. Dacă îmi zici la ureche, cum pot să zic? Să zic în kilometri, tare. 1200 de kilometri pe secundă. Ce? Sunetul? Vitezul sunetului, da. Și de unde? 1200 de kilometri pe oră. Ne, m-ai încurcat deja, schimbă întrebarea. E prea prostească întrebarea asta. Câți dinți are un om în gură? 41. Câți are? 34. Am mai băgat în plus, că mai știi, nu mai, eu mai știu câțiva copii de aia, dar da, gen, vine un dinte pe aici, că nu mai știu. Are în plus. În metri, cât are cel mai înalt vârf din România? Muntos. Știu, e în Himalaya, Everest. Dar... în România, viața mea. În România? A, în România, vârful moldoveanu. Așa? Eu uite că știu vârful. Știu. Cât are? Are 2000 și ceva de metri. Cât? Aproximativ? 2400, nu știu să zic exact. 2544. Dar am zis moldoveanu, mâncați. Nu știu 100% că am apucat sorul decât până la jumate. Și ăla, în Himalaya? N-am mai avut benzină. Everestul? Everestul are 5800 și ceva. 8848. Eram pe aproape la fel, am urcat doar până la jumate, dar ele știu denumirile. Care e lungimea Dunării? În kilometri. Nu știu, bă, dar știu că izvorește din Pădurea Neagră. Munții din Germania. Pădurea. Munții Pădurea Neagră, da, din Germania izvorește. Și unde se varsă? Și unde se varsă? Aici, la noi. Se varsă. Vine așa. Vine eu... Zi-mă, e ca o pâlnie. Câți kilometri are? Da. Aproximativ 10.000 de kilometri. 2850. Păi da, mă, dar am calculat gen că vine, cum să zic eu, de rând face și ce? Mai multe. Am calculat că ea mai se mai oprește până la vop, până la... Distanța de la Pământ până la Lună în kilometri. Când e cea mai aproape. De la Pământ până la Lună, nu? Da. Cât? În kilometri. Aproximativ. În kilometri. Da. Păi dacă de aici până în... Păi dacă te gândești așa, dacă de aici nu vezi Costineștiu și e aproape... Păi da, e mai aproape Luna decât Costineștiu. Eu nu știu acum cum e în Costineștiu, dar eu văd cum e Luna acum, hai gen. Zic. E semi-plină, semi... E Luna plină. E Luna plină acum, nu? Da. Dacă e Luna plină, e mai aproape. E peste 900.000 de kilometri. 365.000. Cât? 365.000. Dus întors e cât un taxi. Ce mi-a mult. Nu, cât face un taxi toată viața lui. Un Logan de ăla. Kilometrajul 700.000. A fost până la Lună și înapoi. Da, bă, dar asta nu cred că o știa nimeni, bă, cață. Și eu până kilometri? Da, până la Lună. Tu o știi? Da. Știi de ce? Vrei să ajungi, vrei să te duci pe Lună și dacă ai bani de taxi. Nu cred că ai un caz. De lei pe kilometru, tu îți dai seama. Păi nu e că iau de la 1.60. Mai găsești. Păi să știi că se cunoaște până la Lună. Dar mie să nu facă preț. Dacă zice direct, Nu, mă, fii atent, știi de unde știu pe asta? Știi că e aia că te iubesc până la Lună și înapoi? Și te-a întrebat gacică dacă te iubești. Știi de ce e așa? Inima pompează atâta sânge într-o viață cât să... destulă energie cât să ducă o rachetă până pe Lună, gen. Că vor să facă extract, știi, mă, vezi că tot aia e. Toată inima. Adică vor, ce ți-am zis, că vor să vină extratreștri la noi în coa. Să tăbăre cu noi cu bătaia, să cășine cu bătaia pe noi extratreștri. Ce vechime are piramida de Giza? Are vreo 2-3 ani de zile, dacă nu mă șer. De la inaugurare. De când au început să construiască, câți ani sunt? Are vreo 3.000 de ani. 4.580. Am fost pe aproape. Aproape. Vezi că e bine. Bine, dar atunci abia... Nu mai las-o și ea. Iar am vrut să fac o glumă, băi, dar nu știu ce se întâmplă cu mine, mă, nu sunt eu. Poate nu sunt eu, vezi? Câte continente sunt pe Pământ? Șapte continente. Bine. Din ce țară izvorește Dunărea? Germania. Credeam că uitați. Zi-mi două state din America. Ce să zic? Două state din America. România și București.
bun. În ce țară e Coloseum? Coloseum în Italia. La ce e bun ananasul? Ananasul? Știți care-aș pe pula. Să-ți dea tot pe un tine. Uite la mă, că ananas. Câte strofe? Tu stai pula, faci cu metre în seara. Câte strofe are Luceafărul? Luceafărul? Da. 5 strofe. Coboară sus Luceafăr blând, coboară jos Luceafăr mic. Nu știu, bă, câte strofe are Luceafăr. Are. Cine a scris romanul Ion? Ai că faci la școală. Știi? Romanul Ion nu. Nu știu. E bine. Cine l-a scris? Liviu Rebrea. Nu știu, fă. Tu știi? Da. Câți ani are un deceniu, frate? Câți ani are un deceniu? Da. 10 ani. Că așa prost mă crezi? Sincer. Cine a inventat becul? Becul? Newton. Băi, nu e bă, dar Newton ăla ce a inventat, mă, toată lumea? Ce de Newton? Ce a făcut? N-a inventat-o, mă, el și-a dat seama de gravitație. Păi eu nu știam treaba asta sau cum. Asta v-am întrebat eu, păi și nici voi n-aș știut. În ce ani s-a scufundat Titanic? Când... Nu știu, mă, un coach, de el știe când m-am inventat eu. Titanic-ul ăsta știe când m-am născut eu, măcar. Doamne, nu știe, mă, asta n-ascultă. N-ascultă de ăștia. Zici mie formula chimică a apei. H2, era și pe bune, dar nu mă ieșeam eu afară dacă nu știam pe așa. Câte laturi are un hexagon? 8. E bine? 6. Bă, ce prost sunt că e hexagon, da. Am și zis, mă gândeam la altceva. Care e cea mai mare pădure tropicală din lume? Pădurea... Ecuatorial. Băi, am vrut să mă mai râdeți, nebunilor. Păi nu am zis că mă râd, dacă râd 99% din nici ei nu știu răspunsul. Păi dar eu știam, mă, Ecuator. Amazon. Ați văzut, iar m-am făcut să râdeți. Amazon, iar aia. Unde e lei, tigri, nu? Nu e lei și tigri pe acolo? Sunt. Băi, eu dacă fac prostul cu ăștia, zic că sunt prost. Nu, să nu ziceți așa ceva, că nu sunt prost. Câte... Să ți-ai o burască. 1, 2, 3. Două țițe are. Două țițe are o burască, am numărat la iubita mea. Ce ne-a durat? Războiul de 100 de ani. Războiul de 100 de ani? Da, cât a durat? Cred că a durat mai mult de... Că vreo 2-3.000 de ani. 116 ani? Da. Păi cum e războiul de 100 de ani și a durat 116 ani? Păi sună mai bine? Dacă spunea omul... Ce culoare are cutia neagră a unui avion? Știi că e aia, cutia neagră a avionului. Ce culoare are? Neagră. Portocalie. Nici nu-mi venea prin cap. Care e cel mai mare mamifer? Balena. Bravo. Hă? Bravo. Nu știam, nu? Da. Care e cel mai rapid animal din lume? Pantera. De ăla, cum îi zicem, aia neagră, de fuge repede. Ghepardul. Așa pe asta vreau să zic, ăla de fuge repede. Nu știu ce am zis, pantera. Aia mare neagră, de fuge repede. Băi, nu mai am. Să mor dacă mai găsesc. Las-o așa. Las-o așa. Sau nu, mă, fii atent. Zi-mi din ce vrei, din filme, sport, știință, muzică, fotbal, artiști, obiectiv. Fotbal. Fotbal? Capitala Portugalie. Ca la Portugalie? Porto. Bă, dar de ce porc sunt ăștia aici? Scrie capitala Portugaliei, București. Ăștia sunt mai porc. Ce-i să mor dacă nu... Ce-i făcut? Bine că l-am scăpat în cameră. Care e, mă? Lisabona, nu? Da, mă, frate, Lisabona. Porto era o echipă. Ce porc sunt? Câți bani are cel mai bogat om după planetă? Care acum e Elon Musk. A, e rămas, scuzat. A, te apucai să numere? A, da, v-aia să numere, dar nu e lasă, da. Nu e, cât are? Fii atent, zi-mi în miliarde. 300 de miliarde de euro. Nu, 200. 200 de miliarde de euro, i-am aproape. Am mai băgat și 100 de la mine, că îi fac un gadou frumos zilele astea și... Cât trăiești o libelulă? Libelulă? Da. O zi. Da, wow, 24 de ore. Știam asta. Unde știi? Știam. Știu, ce bun e. Care a fost ocupația lui Al Capone? Șmecherii, era interlop.
ocupația care era trecută în acte, că trebuia să-și spele cumva bani. Taximetrist. Nu, mă, era Pablo Escobar, vânzător de mobilă. Păi știi ce-a făcut Pablo? Și-a făcut o firmă de taxi ca să-și spele bani când a vrut să candideze la președinție. Și era locul 1 în lume, cea mai productivă firmă din lume, din cu două taxiuri, fiecare taxi producea pe zi 12 milioane de euro sau ceva. Da, mă, nimic suspecios. Se ducea până la lună și înapoi pe trebuie. De câte ori respiri într-o zi? De câte ori respiri? Păi eu știu, mă, de câte ori respiri eu, poate, poate mai țin respirația, ca toți oamenii, poate mai... Cât îți ții respirația? Un minut? Păi un minut și... Să calculez acum cât mi-a ținut respirația din păi, dar ținut așa, tână. Stai zilnic așa și te gândi, ia să mai țin o respirație. Păi da, mai poate mai miroase cineva urât pe lângă mine, mai fac... și respir gen. De câte ori? De 1.000.000 în pura. 20.000. Pe 20.000 de ori? 20.000. Păi și poate respir mai repede sau poate respir mai încet. Ia să respiri tu, să bați recordul mondial de respirație. Te dau uite de gata că ai respirat tot aerul. Te-a luat? Nu mai am, frate, deja. Prea multe, nu mai înțeleg nimic. Cât cântărește un colibri? Colibri? Da. Depinde dacă îi pui, dacă e mai avansat, dacă mănâncă bine. Dacă... Mascul, mascul. Mascul de colibri? Da. 200 de grame. 2 grame. 2 grame. Bravo lui, colibriul meu e mai plinut. I-am dat să mănânc ce mănânc eu, mă, că știu. Eu dacă mănânc mai falsul, vă dați seama ce e la el în... Păi, frate, eu vreau să vă fac să mai râdeți, că dacă vă ziceam toate răspunsurile, nu mai era amuzant deloc, că le știam pe toate. Și dacă nu le știam pe toate, intram pe telefon și le vedeam, dar mai greșesc un pic să nu mai bată la ochi, mai fac pe prost un pic să facem și noi bani, să facem audiență, să devină bani, mâncava să facem vizualizări, like-uri, dați com, share, like, subscribe, share pe Facebook, pe Twitter, pe TikTok, ne ajută. Faceți TikTok-uri, puneți TikTok-uri, dați acces direct să ne televizeze, ne dai noi odată la Antena 1, poate de Antena Stars Matinal, canalul de Capatos, Răzvan și Dani, Prima TV, ăla, Observator, să fie mereu să vă vezi de tot să fie. Te-am pupat, Petre, mersi că ai venit, frate. Și eu pe tine să-mi dai banii.